Salutare! Hai să spun câteva lucruri despre structurile de date. Programarea nu există fără date. Cu toate că instrucțiunile sunt cele care sar în ochi atunci când te gândești la un program de calculator, datele sunt esența. Datele sunt sufletul programului, să zic așa. Restul programului, algoritmul adică, e doar o secvență de pași menită să opereze asupra acelor date. Iar operarea asta poate să fie mai facilă sau mai complicată, mai rapidă sau mai lentă, mai clară sau mai obscură în funcție de modul cum sunt organizate aceste date. Am vorbit în abecedarul de programare despre structurile de date fundamentale și sper că te-ai jucat un pic cu ele pentru a înțelege bine cum funcționează. Acum o să vorbim despre aceste 6 structuri de date pe care le poți vedea aici. Așa, câteva cuvinte ca să poți să-ți formezi o idee despre cum operează ele și cam cum ar putea fi implementate. Hai să începem cu prima dintre acestea, lista. Da? Le-am scris în limba engleză, dar oricum e bine că le-am scris în engleză, fiindcă în general cam așa o să le găsești peste tot și în documentație și peste tot. Deci, ce este lista? Lista pur și simplu este o serie, o înșiruire liniară de valori, care au, cum am reprezentat aici, au oarecare legătură între ele. Adică există o ordonare a lor. Știu că am un prim element al listei, un al doilea element și așa mai departe. Da? Asta probabil te duce cu gândul la vectori, ceea ce este și normal, că și la vector lucrurile sunt la fel. Am un prim element în vector, un al doilea, un al treilea și așa mai departe. O diferență foarte mare între liste și vectori este că la vector știu de la început câte elemente are. Da? Nu pot să vorbesc despre un vector fără să știu câte elemente are. Cel puțin în C, în limbajul C, care este apropiat de modul cum funcționează calculatorul și, în realitate, în memorie, când vorbesc de un vector, știu câte elemente are. Deci, cum aș avea la această listă, în cazul în care aș implementa-o cu un vector, toate aceste 4 elemente ar fi lipite. Dar trebuie să știu de la început că pot să am maxim, 10 sau 100 de elemente în listă. Dar dacă doar pentru probabilitatea de a avea vreodată 100 de elemente în listă, eu aloc un vector de 100 de elemente și în cea mai mare parte a cazurilor folosesc doar 4 elemente. Nu ar fi o risipă de memorie? Ba da, există posibilitatea să implementăm concret o structură de tip listă chiar în modul pe care l-am reprezentat aici. Adică alocăm memorie separat pentru fiecare dintre aceste celule 1, 2, 3 și 4, reprezentate aici cu portocaliu, și nu rămâne decât să facem legături între ele, aceste legături reprezentate cu gri. Știi bine, cred că legăturile se realizează cu variabile de tip pointer, adică variabile în care se memorează adrese de început ale altor elemente. Și cum pot să fac să grupez două tipuri de variabile, adică o variabilă în care memorez valoarea concretă a acestui element și alături de ea o variabilă în care memorez legătura către următorul element, bineînțeles cu o structură de date primordială, fundamentală, cum este și vectorul, și anume o structură de tip înregistrare, da? Sau struct în limbajul C. Cam asta este o listă. În general, este un tip de date abstract. Da? Deci este un tip de date care ne permite anumite tipuri, anumite operații cu el. Ca implementare, am zis clar că poate fi implementat și cu vector sau ca o listă înlănțuită, ca mai multe structuri legate între ele. Dar oricum ar fi, lista trebuie să ne ofere posibilitatea de a adăuga elemente, unde să le scriu aici. Deci avem posibilitatea de a adăuga, add, un element. Un element poate pe o poziție specificată. Adică să-i spun să-mi adauge un element cu valoarea 5 pe poziția 3. Da? Și în locul lui 3 aici o să fie 5, iar 3 și 4 se vor decala la dreapta. Ce altă operație trebuie să mai îmi permită lista? Trebuie să-mi permită să preiau valoarea unui element din listă în funcție de poziția pe care o dau. Get de pos. Și o să îmi rezulte un element. Dacă îi zic get de
0, o să-mi dea elementul 1. Da, consider pozițiile începând tot de la 0, cum sunt numerotate și pozițiile elementelor din vector în si. Ce altă operație ar trebui să mai îmi permită lista? Să-mi permită să extrag un element. Să-l extrag, nu în sensul de ghes, să-l șterg. Da, mai bine era să zic să șterg un element, delete elementul de pe poziția pos. Da? Deci, dacă zic delete de 1, o să-mi șteargă elementul ăsta 2. Iar 3 și 4 se vor muta la stânga. Adică 1 se va lega direct de 3. Și de asemenea, când lucrez în practică cu liste, trebuie să am și posibilitatea de a testa dacă lista e goală sau nu. Deci să am o funcție de genul, eu știu, isEmpty, să-i zic, care să îmi returneze true sau false, adevărat sau fals. Să-mi spună dacă lista este goală sau nu. Sau să am o altă metodă de a verifica dacă lista e goală sau nu. În general, pentru listă se poate folosi o variabilă, să zicem lst, de tip pointer către structura aceasta care conține elementul și pointerul către elementul următor și dacă în el memorez adresa primului element, cum voi ști că lista este goală? Păi când aici voi avea 0 sau null. Da? Că ar trebui să completez și aici la ultimul element, de unde știu că s-a terminat lista, fiindcă ăsta pointează la 0 sau constanta null din C. Ok? Cam astea ar fi operațiile pe care ar trebui să ni le permită o listă. Atâta timp cât o structură de date ne permite aceste operații, practic nu contează din punct de vedere al programatorului, nu contează cum este ea implementată în spate. Că este cu vector, că este ca o listă din aceasta simplu înlănțuită se cheamă, da? Adică elementele sunt legate fiecare element de următorul, sau dublu înlănțuită, în care fiecare element are atât legătură către următorul cât și către precedentul, sau eu știu ce alt tip de structură, programatorul ar trebui să se bazeze doar pe faptul că există aceste funcții pe care le poate folosi, add, get, delete, isEmpty, pe care le poate folosi și să aibă certitudinea că ele vor opera așa cum trebuie. Funcțional vorbind, acum depinde în funcție de cum sunt implementate în spate, programul, cum spuneam, poate să fie mai rapid sau poate să fie mai lent. Haideți să vedem și Stiva. Stiva are foarte multe în comun cu o listă. De fapt, atât Stiva cât și Coada, cea care urmează, au foarte multe în comun cu o listă, ba chiar pot fi implementate cu ajutorul unei liste. Adică și ele sunt structuri de date abstracte, nu contează adică cum sunt implementate, atâta timp cât avem operațiile respective, putem să facem asupra lor acele operații, pe care le vom vedea imediat, dar aceste structuri de date abstracte pot fi, la rândul lor, exprimate cu ajutorul unei alte structuri abstracte, și anume cea de dinainte, lista. Adică pot exprima o stivă cu ajutorul unei liste. Hai să vedem, de fapt, ce trebuie să ne permită o stivă. Când vorbim de stivă, trebuie să ne gândim, să zic, la o stivă de cărți. Da? Când punem o carte una peste alta, să spunem că acestea 1, 2, 3 și 4 sunt cărți. Punem pe masă cartea 1, aceasta de aici, peste ea punem cartea 2, apoi cartea 3, apoi cartea 4. Stiva ne permite să adăugăm elemente unul peste altul, dar ne permite întotdeauna să extragem doar elementul care este cel mai deasupra, adică nu putem să extragem, eu știu, cartea asta 2 de aici sau cartea cel mai de dedesubt, ci doar ultima de deasupra. De aia, unei astfel de structuri de date îi zice în engleză, o să întâlniți acest termen destul de des, LIFO, last in, first out, adică ultimul intrat, primul ieșit. Și dacă stați un pic să vă gândiți, intră elementele doar pe aici și ies doar pe aici. Ca într-o cutie de chipsuri Pringles, să spunem. Da? Deci putem să adăugăm doar pe sus, să scoatem doar pe sus, adică ultimul element. Ce de operații trebuie să ne permită? Deci dacă traducem ceea ce am zis aici în funcții de operare cu o structură de acest tip, am avea funcțiile
în general sunt denumite push element, adică să pună în stivă un element, așa se zice standard, împinge în stivă un element. Practic adaugă în stivă un element și pop extrage din stivă un element, elementul de deasupra. Evident și aici va trebui să avem o metodă de a afla dacă stiva este goală sau nu, is empty, care ne va returna true sau false. Da? De ce am zis că stiva poate fi implementată cu ajutorul unei liste? Păi, să zicem că avem nevoie să implementăm funcția push. Cum putem să facem asta? Pur și simplu adăugăm un element pe prima poziție, pe poziția 0. Da? Asta este echivalent cu a face push în stivă, considerând că baza stivei ar fi către dreapta. Cum putem să facem pop? Pur și simplu facem get de elementul de pe poziția 0, da? Și apoi facem delete de 0. Deci get de 0, salvăm elementul acela și apoi delete de 0. Și în felul acesta se salvează acel element. Cum putem să testăm dacă is empty? Păi ne uităm dacă pur și simplu pointerul către primul element din stivă, din lista aceasta cu care este implementată, pointează către 0, da? Către null. În cazul acela este empty, adică stiva este goală. Ok? Coada funcționează similar oarecum cu stiva, numai că introducerile de elemente se fac pe la un singur capăt al cozii, iar extragerile pe la un singur capăt. Capătul pe unde se adaugă elemente se numește coadă, capătul de unde se extrag se numește cap. Trebuie să specific lucrurile acestea, că nu este destul de clar doar din limbaj. Ca să facem o analogie corectă care să ne ajute să înțelegem asta, trebuie să ne gândim la cum se așează oamenii la coadă la un magazin, să zicem. Da? Când vine un om nou, se așează în spate, da? La coadă, se adaugă la coadă. Iar când pleacă un om, pleacă de la capul cozii. Această structură de date, în engleză se zice că este o structură de tip FIFO, first in, first out, adică primul venit, primul ieșit. La fel este și la coadă. Primul care s-a așezat la coadă, acela va fi primul client servit. Nu? După ce el este servit sau procesat, iese de acolo și rămâne următorul și tot așa. Și coada o putem implementa cu ajutorul unei liste. De fapt, mai înainte de asta, ce funcții trebuie să ne permită o astfel de coadă? Da? Evident, trebuie să ne permită, la fel ca și stiva, să adăugăm element și să extragem element. Numai că aici, din motive istorice, nu sunt denumite în general push și pop aceste funcții, ci putem să le denumim, n-au denumire standard, în general putem să le denumim la fel de adaugă, element, nu trebuie să-i specificăm poziția, că se înțelege că va fi adăugat pe la coadă, și extrage element. Să zic extract element, care va fi o combinație între get și delete, la fel. Evident, și aici vom avea o funcție care ne spune dacă coada e goală, is empty. Da, deci sunt foarte similare astea. Returnează true sau false. Și cum am implementat aceste trei funcții cu ajutorul unei liste? Păi, funcția de adăugare am putea să o implementăm cu adaugă element la poziția 0, la fel cum am făcut la stivă. Numai că funcția de extragere ar trebui să fie diferită. Ar trebui să identificăm ultimul element din stivă, să identificăm poziția lui, să îl preluăm și să-l salvăm cu ajutorul funcției get, după care să-i dăm delete la acel element. Putem face asta și cu o listă simplu înlănțuită, dar vă dați seama că ar trebui de fiecare dată când dăm extract să parcurgem toată lista, să identificăm ultimul element, adresa ultimului element, să-l procesăm, să facem legăturile corespunzătoare. Este mult mai util dacă am avea o listă dublu înlănțuită, deci o listă în care fiecare element ar fi legat și de elementul anterior. Ar fi mult mai ușor de procesat în acest fel și am opera pentru coadă
și cu un pointer către primul element din coadă, dar și cu un pointer către ultimul element. Pointerul ăsta din stânga ar fi tail, coada, iar ăsta de aici ar fi head, capul cozii. Ok? Și acum să vedem niște structuri de date ceva mai complicate. La astea nu o să intru în atâtea detalii, dar este important să știți despre ele, fiindcă în fiecare zi le utilizați, cu toate că nu știți asta. Graful este o structură de date foarte similară cu această listă, deci în esență ele sunt destul de simple. Dacă ați înțeles cum se face o listă înlănțuită, simplu înlănțuită, cum e asta de aici, practic puteți să faceți la fel de ușor și un graf. Ce ar fi un graf? Am luat, ca să fie exemplele simplu de arătat, aceleași elemente. 1, 2, 3 și 4. Da? Niște structuri, da? Niște înregistrări care au un element cu o anumită valoare și pe lângă ăsta au și unul sau mai mulți pointeri, da? Variabile de tip pointer, care fac legături cu alte astfel de elemente. În cazul acesta am luat un graf oarecare, nu reprezintă ceva anume, în care, uitați, elementul 1 este legat de elementul 4, elementul 4 e legat de elementul 2 și așa mai departe, după cum se văd săgețile. Ca să dau un exemplu, o astfel de structură de date ar putea modela drumurile între orașe. Să zicem că 1, 2, 3 și 4 ar fi 4 orașe. Iar săgețile ar reprezenta autostrăzi sau drumuri de acces. Nu neapărat autostrăzi, că ale aveau două sensuri, ar fi trebuit să reprezint aici și de la 3 la 2 și celelalte. Să zicem că am posibilități de acces. Am un drum de la 2 la 3, pot să mă duc dar nu pot să mă duc de la 3 la 2. Cine știe din ce motiv, poate e blocată banda aceea. Am drum de la 3 la 1, am drum de la 1 la 4, am drum de la 4 la 2, da? Sau ar putea să fie drumuri între diverse cartiere sau între diverse intersecții dintr-un cartier. Și e clar că unele benzi ar fi disponibile sau în anumite zone aș avea doar o singură bandă, în altele două benzi. Da? Deci cu ajutorul unei astfel de structuri de date aș putea să modelez drumuri. Și gândiți-vă cum funcționează o aplicație de gen Waze. Cum detectează drumul cel mai scurt? Păi, pentru fiecare astfel de legătură mai păstrează niște date legate de cât de lung este drumul acela, cât de aglomerat este și pe baza lor face calcule și determină din această amestecătură de date care este graful, determină prin calcule care este drumul de cost minim. Depinde cum definește acel cost. În cazul ăsta, costul fiind timpul până la destinație. Da? Deci sunt foarte, foarte multe aplicații legate de grafuri. Un caz particular de graf, un caz foarte important de graf, este arborele. Da? Arborele, în esență, este tot un astfel de graf orientat, se zice, în care nu există cicluri, adică nu există legături între elemente. Nu există uitați, bucle din acestea, nu există astfel de bucle între elemente, adică e o structură, mai exact ne putem gândi la o structură ierarhică. Toată lumea știe cum sunt organizate dosarele într-un calculator, pe un hard disk. Da? Avem un dosar rădăcină, în el putem să avem mai multe dosare. Uitați, în cazul ăsta am dosarul 2. Ăsta ar fi dosarul rădăcină pe sistemele cu Linux sau să zicem acel C2 puncte din Windows. Și să zicem că acolo am două dosare, dosarul cu numele 1, dosarul cu numele 4. În dosarul cu numele 4 pot să am un alt dosar cu numele 3. Și tot așa. Sau în dosarul ăsta cu numele 4 pot considera că acest 3 este un fișier. Da? Elementele acestea de pe ultimul nivel se cheamă frunze, frunzele arborelui. 1 și 3 în cazul ăsta sunt frunze ale arborelui. Da? Adică sunt, în analogia cu dosarele și fișierele, sunt fie fișiere, fie dosare goale, frunzele de arbore, iar dosarul ăsta rădăcină se cheamă chiar așa rădăcina arborelui. Da, arborii din programare se reprezintă cu rădăcina în jos. Așa, un desen un picuț dacă aș face așa. Nu mi-a ieșit.
Deci rădăcina ar fi în jos, aici ar fi tulpina și frunzele ar fi undeva ceva de genul ăsta. N-a ieșit foarte... Hai să încercăm încă o dată, poate iese mai sugestiv. Da? Deci rădăcina este reprezentată în jos. Da, astea ar fi rădăcinile. Ok. N-a ieșit prea bine, dar ceva de acest gen. Evident că arborii ajută foarte mult în programare și nu doar în acest exemplu pe care l-am dat, ci un exemplu foarte important și foarte subtil, așa, foarte transparent, este în implementarea limbajelor de programare. Doar un mic exemplu ca să înțelegem un pic. Cum am trata o expresie de genul 1 plus 2 ori 3? Deci atunci când calculatorului se dă o expresie de genul 1 plus 2 ori 3 și pentru a înțelege o expresie de acest gen, el o traduce într-un arbore. Bine, pentru expresii există și alte variante simplificate, dar pentru acest exemplu mă ajută. O astfel de expresie ar fi tradusă într-o structură arborescentă de genul plus, care în stânga are elementul 1, în dreapta are elementul înmulțit, care în stânga are elementul 2, iar în dreapta are elementul 3. Deci o astfel de structură arborescentă ar fi foarte ușor de procesat de calculator, ar fi foarte ușor de înțeles. Bineînțeles că exact asta facem și noi oamenii când vedem o astfel de expresie, numai că a devenit un automatism. Ne-am antrenat atât de mult încât vedem automat treaba asta. Vedem că 1 plus 2 ori 3 face 7, fiindcă știm că întâi se face operația 2 ori 3 și apoi se face adunarea 1 plus rezultatul lui 2 ori 3. Știm de precedența operatorilor, da? Dar calculatorul nu știe de lucrurile acestea, trebuie să le implementăm într-un fel și trebuie să reușim să ajungem de la o astfel de expresie la o structură arborescentă de genul acesta, pe care apoi este ușor să o proceseze, fiindcă va parcurge acest arbore de la rădăcină, cum anume, întâi se duce în subarborele din stânga, până când ajunge la frunze, returnează valoarea frunzei, după care se duce în subarborile din dreapta, îl evaluează pe tot și rezultatul acela îl adună cu ce a fost în stânga. Deci dacă se duce în dreapta, vede că este un alt operator. Și la fel îl procesează recursiv. Se duce în stânga, are 2, în dreapta are 3, rezultatul va fi 6. Îl returnează mai sus lui plus, care plus îl aștepta acest rezultat și îl va aduna cu ce a avut în stânga, adică 1, și va returna 7. În fine, ar fi mult de vorbit aici. O să trec mai departe la ultima structură despre care mi-am propus să vorbesc acum, și anume dicționarul. Ce ar fi un dicționar? Și o să vă zic imediat și de ce l-am pus la această parte cu grafuri și arbori, care e legătura lui cu grafuri și arbori. Fiindcă dicționarul, de fapt, este o structură de date abstractă ce modelează dicționarul pe care îl cunoaștem. Adică o listă, o colecție, în general îl cunoaște sub formă de listă ordonată alfabetic, de cuvinte și explicații. Aici nu le zice cuvinte și explicații, le zice cheie și valoare. Deci astea albastre se numesc chei, în engleză o să scriu aici key, iar astea portocalii sunt valorile, sunt elementele respective. Value. Key, value. Da? Deci dicționarul este o colecție de structuri de date sau de perechi de genul key și value. Da? Deci o astfel de pereche de genul key value este un element de bază din dicționar, iar dicționarul poate să conțină mai multe astfel de perechi. În cazul dicționarului pe care îl știți, cheia este cuvântul, iar value este explicația acelui cuvânt. Din punct de vedere abstract, ne trebuie ca un dicționar să permită inserarea de astfel de elemente, de perechi key value, să ne permită căutarea după o anumită cheie, adică să căutăm după un cuvânt să-i găsim explicația, să putem să extragem un astfel de element după cheia lui și tot așa. Tot ca la celelalte, adică să putem să știm dacă este gol, cam astea ar fi. În ceea ce privește implementarea, avem mai multe variante. Cea mai simplă variantă ar putea să fie
cred că vă gândiți deja, o listă. Da? Am putea să avem o listă, să avem o structură de date în care înglobăm atât cheia cât și valoarea, după care să o înglobăm pe asta într-o listă simplu înlănțuită. Și atunci când avem de căutat un cuvânt după o anumită cheie, va trebui să parcurgem lista element cu element până găsim cheia sau până am ajuns la capătul listei și spunem că nu am găsit-o. Cred că vă dați seama deja că treaba asta nu ar fi eficientă. Există metode de a implementa un dicționar mult mai eficiente. Și ca să vă dau așa doar ca un indiciu și o să închei cu asta, să ne uităm la acest arbore, la modul de organizare a elementelor în arborele pe care le-am dat aici ca exemplu. Vedem că am avut cele 4 elemente, bine, le-am denumit eu sugestiv 1, 2, 3 și 4. Hai să ne gândim acum că chiar astea ar fi valorile din ele, valoarea 1, 2, 3 și 4, aceste valori numerice, și uitați cum le-am organizat în cadrul arborelui. Acest mod de organizare este specific arborilor binari de căutare. Și ca să înțelegem cum funcționează un arbore binar de căutare, să ne gândim la următorul joc. Dacă îți zic că mă gândesc la un număr între 1 și 10, din câte întrebări îți poți da seama la ce număr mă gândesc? Bineînțeles că poți să mă întrebi. Te-ai gândit la 1? Nu. Te-ai gândit la 2? Nu. Te-ai gândit la 3? Nu. Și așa mai departe. În cel mai rău caz, mă întreb de 10 ori până afli răspunsul. Dar se poate mult mai bine. Adică poți să afli cu mult mai puține întrebări. Cum anume? Mă întrebi, te-ai gândit, dacă modificăm puțin jocul, dacă răspunsul meu ar fi nu doar de tipul nu, da, ci aș putea să-ți răspund mai mic sau mai mare. Dacă aș putea să îți răspund în varianta asta de joc, s-ar putea cu mult mai puține întrebări. Dacă tu îmi zici, te-ai gândit la 5, eu zic mai mic. Te-ai gândit la 2, eu zic mai mare. Te-ai gândit la 3? Da. Și uite cum din 3, bine, în cazul ăsta și dacă întrebam 1, 2, 3, tot același era răspunsul, dar pentru 7 sau 8 ar fi fost tot din 3 întrebări. Da. La fel și aici. Orice element aș căuta, dacă pornesc din rădăcină, dacă în subarborele din stânga sunt doar elemente cu valori mai mici, iar în subarborele din dreapta sunt doar elemente cu valori mai mari. Așa că dacă aș vrea să-l caut pe 1, mă uit, e mai mic decât rădăcina, zic 2. E mai mic, 1. Da? Dacă zic 2, îl caut pe 3, zic 2, văd că nu, e mai mare, 4, nu, e mai mic, 3. Da? Dacă aș face, simplist vorbind, o structură de date în care cheile ar fi valori numerice de acest tip, care pot fi ordonate, și le-aș organiza într-un astfel de arbore, ar fi mult mai ușor să caut în dicționar. Și în practică se fac lucruri de genul ăsta, puțin mai complicate, dar principial vorbind, sunt structuri de date de tip arborescent care permit căutarea rapidă a cheilor în cadrul dicționarului. Adică atunci când întreb dacă există o anumită cheie în dicționar, nu stă să le ia pe toate la rând. Vă dați seama cum ar fi dacă aș avea o dita-mai baza de date, un dita-mai dicționarul cu mii de înregistrări. Da. Ok, cam atât am vrut să spun despre structurile de date și ca exercițiu te-aș ruga să te gândești cum ai putea să implementezi aceste structuri de date în C. Dacă ai urmărit cu atenție, deja unele indicii le-am dat. Este foarte important pentru a putea face asta să înțelegi foarte bine cum funcționează tipul de date înregistrare din C, adică struct, și tipul de date pointer. În cazul ăsta vom avea nevoie de pointer către structurile pe care le construiești. Cam atât. Pa, pa!